Salutare, așa vă voi prezenta niște minifigurine secrete. N-am să în continuu minifigurile Ninjago, da, nicio problemă. Vom face 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai să vedem cu cine începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bun, hai să începem. Excel. Bun. Ne putea deoparte. Hai să-l construim. Pune picioarele. Mâinile. Capul. Capul ăsta trebuie, așa mi-arată mie pe instrucțiuni. Totuși, eu le-am ales, dar nu știu în ce cutie am pus. Bun, asta e o putere în exo. Acum, dacă aveți aplicația, puteți să opriți să o scanați. Da, în fine, nu știu dacă s-a văzut clar, dar dacă nu s-a văzut clar, asta este. Eu am scanat-o. Acesta este Excel. Se ridică asta. Excel. Bun. Excel aici. Bun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asta. Un om. Un pompier. Da, un pompier. Totuși n-are pistol cu apă în mână, dar e în regulă. Îmi pune aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Să vedem ce avem aici. Lego Plants vs. Zombies. Lego Plants vs. Zombies. În fine, așa mi-a arătat pe instrucțiuni să-i pun mâinile invers. Da, e un zombie. Trebuie să aibă ceva în neregulă totuși. Da. Am acesta e zombiul. Plants vs. Zombies. Nu știu exact ce zombie este, dar în regulă. Ultima minifigurină, care trebuia tot să fie de Lego Ninjago. Bun. E Zin ăla, care e din colecția mea. E în regulă. Așa. Da. Și acesta este Zane. Îmi pune aici. Bă, nu știu de ce nu stă el în picioare, dar... Și astea sunt minifigurile de azi. Sper că v-au plăcut și... Mă, dă un pic spre scut. Un pic mai... Așa. Sper că v-a plăcut și la revedere!